Vă spun bun venit tuturor! Suntem bucuroși să fim împreună. M-am bucurat aseară că am prins câteva minute cu o parte dintre dumneavoastră. Au fost momente frumoase de părtășie, de încurajare, de sfătuire. Momente deosebite sunt toate momentele în care frații sunt împreună. Ce bine și frumos este să locuiască frații împreună. Chiar dacă suntem departe, suntem aproape. Spune Apostolul Pavel că, deși cu trupul sunt departe de voi, însă cu inima sunt aproape. El nu avea modalitatea aceasta virtuală, însă, din punct de vedere al emoțiilor, al trăirilor, în lumea lui virtuală, era acolo împreună cu Biserica lui Hristos, bisericile cărora le scria. Noi avem posibilitatea să ne și vedem și virtualul acesta este mult mai real pentru noi și dăm slavă lui Dumnezeu. Însă, totuși, așteptăm ziua când vom fi și în trup, unii lângă alții și ne vom închina lui Dumnezeu. Am vorbit în ultimele ocazii, am privit mesajul celor 3 îngeri către ultima generație de pe pământ, mesajul lui Dumnezeu către cei care vor trăi în ultima perioadă a istoriei Pământului. Am privit în Apocalips capitolul 14 și am încercat să prindem pentru noi mesajul celor 3 îngeri și cum putem să nu fim corigenți sau să nu fim în afara acestor mesageri și acestui mesaj. Descoperim în Apocalips capitolul 14 cu versetul 12. De altfel, Apocalips 14 începe cu descrierea celor mântuiți, celor care sunt pe pământ înaintea de venirea Domnului Hristos, cei 144.000 că sunt pe munte împreună cu Domnul Hristos. Și la finalul descrierii mesajului ultim către planeta Pământ, apar din nou cei mântuiți, cei ai lui Hristos și în Apocalips capitolul 14, versetul 10, ni se spune că aici este răbdarea sfinților care păzesc poruncile lui Dumnezeu și au credința lui Isus. Este o descriere succintă, dacă vreți, a ceea ce înseamnă cei 144.000. Bineînțeles, i-am privit pe aceștia, am privit mesajul lor care îl primesc de asemenea, dar îl transmit lumii de dinaintea revenirii Domnului Hristos, am privit caracteristicile lor, însă elementul acesta este de asemenea punctat și trebuie să ținem cont. Păzesc poruncile lui Dumnezeu. Este o caracteristică vizibilă, dacă vreți, a celor care sunt ai lui Dumnezeu. Păzesc poruncile. Aș vrea să vă invit ca, începând de astăzi, să dăm atenție acestei caracteristici și să încercăm să înțelegem, să aruncăm o privire asupra poruncilor lui Dumnezeu. Preț de un număr de ocazii vom privi asupra poruncilor lui Dumnezeu și vom încerca să ne privim în această oglindă, în aceste porunci și să vedem în ce măsură ele sunt trăite de noi, în ce măsură ele fac parte din viața noastră și în ce măsură putem să facem parte din cei 144.000. Vom privi la un mesaj pe care Dumnezeu l-a dat pe munte. De altfel, muntele este locul în care Dumnezeu a vorbit și muntele este locul în care Dumnezeu ne vrea. Totdeauna Dumnezeu a chemat pe oameni pe munte. L-a chemat pe Lot, i-a spus, salvează-ți viața unde? La munte. Avram l-a chemat și Dumnezeu a privit cu drag spre el că a ales zona de munte. Ilie a fost chemat pe munte și luat la cer. Iisus obișnuia să urce pe munte și muntele schimbării la față, da? Pe muntele fericirilor a adus un alt mesaj, a explicat un mesaj de pe un alt munte pe care Moise a stat și a primit mesajul din partea Domnului Hristos în forma celor 10 porunci. Cei 144.000, unde sunt ei? Am vorbit la începutul capitolului 14 din Apocalipsa, ei sunt descriși ca fiind pe muntele Sionului. Muntele este locul unde vorbește Dumnezeu, unde Dumnezeu ne cheamă, unde Dumnezeu se jertfește, da? La Golgota. Este locul unde
Domnul Hristos va reveni. Da? Și muntele se va preface într-o câmpie. Este locul unde Dumnezeu ne vrea, muntele, și cei 144.000 iubesc muntele pentru că este locul prezenței lui Dumnezeu. Poate să fie înțeles și în sens figurat, pentru că atunci când ești pe munte, nu mai este nimic între tine și cer. Adică nu ești direct, ai vedere spre Dumnezeu. Este acel loc în care nu te mai desparte nimic de Dumnezeu. Așa sunt cei 144.000. Nu au nimic care să-i despartă de Dumnezeu. Ei stau pe munte și răspund chemării lui Dumnezeu de a fi cu El pe munte. Dau la o parte tot ceea ce ar putea să împiedice legătura cu Dumnezeu. Vă invit ca să stăm pe munte, să stăm pe unul dintre munții înalți ai Vechiului Testament, pe muntele Sinai, preț de un număr de ocazii, și să privim acele porunci pe care Dumnezeu le-a dat și le-a scris cu degetul său. Da? Când auziți porunci, a ce vă sună? A ceva plăcut sau a ceva neplăcut? Cu o gândire creștină, adventistă, da, avem explicația, spunem că da, este ceva plăcut, este un cadru al siguranței, dar în realitate vă plac poruncile? Vă place ca cineva să vă poruncească? Să vă spună ce să faceți? Realitatea este că nu ne place și de cele mai multe ori poruncile sunt văzute ca fiind ceva neplăcut, pe care să le ții departe. Însă oamenii care spun așa, care gândesc așa și care văd în porunci ca fiind ceva restrictiv, ceva care îți fură fericirea, nu au gustat. Zice Domnul, gustați și vedeți ce bun este. Gustați și vedeți din aceste cuvinte, din aceste porunci. Și în momentul când le veți gusta, veți descoperi că poruncile, așa cum spune Domnul Hristos, vă vor face liberi. Veți cunoaște adevărul și adevărul vă va face liberi. Poruncile lui Dumnezeu sunt pentru că El ne iubește. Deuteronom, capitolul 33, versetul 2 și 3, spune că Domnul a dat poruncile pentru că El iubește popoarele. Poruncile lui Dumnezeu nu sunt ca ceva restrictiv. Dumnezeu a dat legea sa pentru că El vrea ca să fim în siguranță. Este un semn al dragostei sale. Aș vrea ca să privim și să începem călătoria noastră pe acest munte, pe muntele Sinai, și să începem să privim spre acele porunci, spre cele 10 porunci, care sunt o caracteristică, care reprezintă o descriere a celor 144.000, a celor care trăiesc în timpul sfârșitului și spun că ei păzesc poruncile lui Dumnezeu. Ce înseamnă a păzi poruncile lui Dumnezeu? În ocazia aceasta vom privi asupra primei porunci, asupra începutului celor 10 cuvinte. În Apocalips, capitolul 20, primele 3 versete spune astfel: Atunci Dumnezeu a rostit toate aceste cuvinte și a zis: Eu sunt Domnul Dumnezeul tău, care te-a scos din țara Egiptului, din casa robiei, să nu ai alți Dumnezei afară de mine. Dumnezeu a rostit aceste cuvinte pe munte și a zis: Eu sunt Domnul Dumnezeul tău, care te-am scos din țara Egiptului, din casa robiei, să nu ai alți Dumnezei afară de mine. Ce înseamnă lucrul acesta? Însă, ce-mi place când citesc poruncile lui Dumnezeu, descoper un lucru extraordinar. Descoper că Dumnezeu, înainte de a cere ceva, înainte de a porunci ceva, ce face El? Oferă ceva. El nu cere înainte de a oferi. Când cere poporului să nu aibă alți Dumnezei afară de El și apoi cere următoarele 9 porunci, împreună cu prima 10, cele 10 porunci, da? Înainte de a spune ce să facă, ce să așteaptă El de la ei, El spune ce a făcut pentru ei. Eu sunt Domnul Dumnezeul tău, care te-am scos din țara Egiptului, din casa robiei. Și apoi să nu ai alți Dumnezei afară de mine. El a făcut ceva pentru om.
este valabilă în dreptul poporului Israel. Dumnezeu i-a eliberat din robia Egiptului. Însă, nu doar în cazul acesta. Înainte ca Dumnezeu să ceară lui Adam și Eva să nu mănânce din pomul cunoștinței binelui și răului, Dumnezeu i-a oferit o grădină. I-a dat, poți să mănânci din toți pomii, ai libertate, bucură-te de tot ce am creat. I-a dat o casă desăvârșită. Înainte de a cere ceva, Dumnezeu oferă. Este extraordinar lucrul acesta. Este văzută și metoda aceasta, lucrarea aceasta, realitatea aceasta, dacă vreți, este văzută și în lucrarea Domnului Hristos. Înainte de a cere ceva, El salvează. În cazul femeii prinse în adulter, condamnată la moarte după oameni, o salvează, o eliberează de păcat și de starea ei și apoi Domnul spune, nu mai păcătui. Înainte de a-i cere să nu mai păcătuiască, El face ceva pentru ea. Există un citat celebru la care doar fac trimitere din spiritul profetic, pe care cred că majoritatea dintre voi îl cunoaște, și anume metoda de lucru a Domnului Hristos. Care era aceea? Domnul Hristos se amesteca printre oameni ca unul care le cunoștea nevoile, le împlinea nevoile, răspundea nevoilor lor, făcea ceva pentru ei, le arăta că îi pasă de ei și după ce le câștiga încrederea, le spunea ce? Urmați-mă. Înainte de a le spune urmați-mă, El făcea ceva pentru ei. Porunca sau imaginea aceasta a lui Dumnezeu este valabilă și în cele 10 porunci. Înainte ca Dumnezeu să ceară omului ceva, El îi spune, eu sunt cel care te-am eliberat din Egipt, din necredință. Egiptul este un simbol al necredinței pentru noi. Pe poporul Israel chiar l-a eliberat din robie. Însă eu și cu tine, când citim porunca aceasta, Egiptul este un simbol al necredinței pentru egipteni și pentru împăratul egiptenilor. Dumnezeu și închinarea la Dumnezeu însemna ce? Spunea Faraon, alergați după năluci. Nu putea să creadă în Dumnezeu. Eu sunt cel care te-am scos din țara necredinței, din lumea necredinței. Cu siguranță că și tu și ca și mine am trăit o vreme în care nu credeam. Eram departe de Dumnezeu, dar faptul că suntem aici se datorează faptului că El ne-a scos din Egipt. El ne-a scos din necredință. El ne-a ajutat să credem și să avem încredere în El. El ne-a scos de acolo, din robie, din robia păcatului. Păcatul acționează în viața noastră ca și cum am fi robi Lui. Nu putem să ne dezlegăm de păcat. El este Cel care a adus eliberarea. El a făcut ceva. Nu putem vorbi de cele 10 porunci fără har. Aici este împletitura în cele 10 porunci pe muntele Sinai. Sunt unii creștini care spun legea e cu legea, harul e cu harul. Noi suntem cu harul. Noi suntem cu muntele, cu muntele măslinilor, cu Domnul Hristos, cu Golgota, unde e harul. Muntele Sinai ține de lege, de cele 10 porunci. Nu mai avem treabă cu el. Este noul legământ. Nu, dragii mei. Când privesc la muntele Sinai, întâi mă întâlnesc cu ce? Cu harul. Fără să ai niciun merit. Eu te-am scos din Egipt. Fără să ai niciun merit, eu te-am scos din necredință. Fără să ai niciun merit, eu te-am scos din păcat. Aceasta este imaginea lui Dumnezeu. Romani, capitolul 5, versetul 8. Romani, capitolul 5, versetul 8 ne spune: dar Dumnezeu își arată dragostea față de noi prin faptul că noi, pe când eram încă păcătoși, Hristos a murit pentru noi. Și capitolul 6, versetul 6 spune: știm bine că omul nostru cel vechi a fost răstignit împreună cu el pentru ca trupul păcatului să fie dezbrăcat de puterea lui, în așa fel ca să nu mai fim robi ai păcatului. Noi eram robi în păcatul nostru. Însă Hristos a venit și a adus eliberarea. Iisus Hristos a venit și a adus eliberarea și apoi El poate să ne cheme. După ce ne-a adus eliberarea din păcat, El este Cel care poate să spună:
nu mai păcătui, trăiește în curăție. Da? El poate să facă lucrul acesta pentru că mai întâi să ne ceară să ascultăm de poruncile sale, pentru că mai întâi a făcut ceva, ne-a oferit harul său. Iisus este cel care a adus harul, care a adus mântuirea. Da? Nu putem despărți harul de lege. Harul și legea sunt neseparate. Dumnezeu ne-a salvat din robie, din păcat, din moarte, din necredință, datorită harului său. Se povestește despre un fermier care a prins niște pui de prepeliță pe când erau foarte mici și i-a dus acasă la ferma lui, i-a legat și i-a determinat i-a legat pe fiecare unul de altul de picior și i-a legat cumva în cerc și pe parcursul zilei acești pui de prepeliță aveau o mișcare circulară, le dădea mâncare, mâncau și cam tot timpul ei mergeau în cerc. Și prepelițele au crescut, iar când au ajuns mari, s-a gândit să facă un ban cu ele. Le-a dus la târg și le-a așezat în mijlocul târgului și prepelițele legate se mișcau în cerc. O persoană care iubea animalele, iubea păsările, le-a văzut, li s-a părut că sunt așa chinuite aceste păsări și a zis, vreau să le cumpăr eu pe toate. Și a zis, da? Cât costă? I-a dat prețul și spune, acum te rog să le eliberezi, să tai toate legăturile și să le dai drumul acestor păsări să zboare. Fermierul s-a uitat ciudat, a tăiat legăturile și le-a gonit, le-a făcut semn ca să zboare prepelițele, să fugă de acolo. Însă, spre surprinderea lui și a celor prezenți, prepelițele au fugit câțiva metri mai într-o parte și apoi au continuat să-și facă mersul lor circular. Cumva, noi ne asemănăm de multe ori cu aceste prepelițe. Atât de mult ne-am obișnuit cu robia noastră, cu păcatul nostru, încât Hristos ne-a adus eliberarea, dar noi continuăm să ne facem mersul nostru. În loc să ne bucurăm de libertate, Hristos ne dă libertatea și ne cheamă să trăim o viață curată, o viață liberă, dar noi, de multe ori, omul continuă să rămână în această legătură, deși suntem liberi, El ne-a dat libertatea, continuăm să facem același joc. Porunca spune, eu sunt Domnul Dumnezeul tău care te-am scos din țara Egiptului, din casa robiei, să nu ai alți Dumnezei afară de mine. Eu am făcut lucrul acesta pentru tine și îți cer să nu ai alți Dumnezei afară de mine. Dacă vreți, porunca aceasta este normal, este natural. Nu se putea altfel ca această poruncă să fie în alt loc decât prima. Ca poruncile, cele 10 porunci să înceapă cu aceasta, pentru că aceasta dă valoare celorlalte porunci. Să nu ai alți Dumnezei afară de mine, spune Dumnezeu. Este, dacă vreți, dacă porunca aceasta ar fi fost pusă la urmă, toate celelalte porunci și-ar fi pierdut valoare. Este ca și cum, imaginați-vă că am avea cifra 7 și mai mulți de 0. Dacă am pune cifra 7 la urmă, 0, 0, 0, 0 și apoi 7, schimbă cu ceva valoarea cifrelor 0? Nu se schimbă cu nimic. Ele rămân 0. Însă dacă punem cifra 7 înaintea a 0, toate zerourile acelea au valoare. Exact așa stau lucrurile cu această poruncă. Porunca aceasta face ca celelalte porunci să aibă valoare. Da? Eu sunt Domnul, nu ai alți Dumnezei afară de mine. Nu te închina. Ele dau sens și veți vedea că nu degeaba spune Scriptura că cine calcă o poruncă se face vinovat de toate. Nu doar în sensul că al călcării de lege, dar ele se întrepătrund unele cu altele. Toate celelalte au valoare doar dacă această poruncă este în față. Ce a făcut El pentru noi? Chemarea de a-L păstra pe El ca singur Dumnezeu. Pentru că această poruncă se adresează păcatului, idolatriei, separării de Dumnezeu. Păcatul înseamnă idolatrie. O idolatrie a euului. Ce se întâmplă? Păcatul ne determină să luăm locul lui Dumnezeu. Să ne dorim încă de la început. Primul păcat, separarea de Dumnezeu, a fost că omul a vrut să fie ca Dumnezeu.
Și s-a născut în dorința lui Lucifer și apoi în dorința Evei și a omului de a fi ca Dumnezeu, de a lua locul lui Dumnezeu. Și euul nostru, dorința noastră de a ne înălța, mândria noastră a ajuns să fie idolul nostru. Noi să fim Dumnezeii noștri. Am dat la o parte pe Creator. Prin neascultarea de El, atunci când ascultăm de Dumnezeu, îl recunoaștem pe El ca și Dumnezeu. Nu ai alți Dumnezei afară de mine, ascultă de mine. Da? Prin a nu avea alți Dumnezei afară de Dumnezeu, înseamnă a asculta de Dumnezeu. Domnul Hristos spunea, hrana mea este să fac voia Tatălui meu care este în ceruri. Să-L glorifici pe El. Da? Să dai slavă lui Dumnezeu. Trăim într-o lume care aleargă după slavă și fiecare își dă slavă sinelui. Nu pentru noi, ci pentru slava lui Dumnezeu. Să conștientizezi prezența lui Dumnezeu. Porunca aceasta ne cheamă să conștientizăm prezența lui Dumnezeu. El este prezent. Să nu ai alți Dumnezei afară de mine. Am mai făcut trimitere în alte ocazii la Nebucadnețar, care spune, nu eu am făcut toate acestea, nu prin puterea mea, nu eu sunt cel care, eu, meritele lui. Nu sunt eu acesta. Când gândești așa, te pui în locul lui Dumnezeu și Dumnezeu spune să nu ai alți Dumnezei afară de mine. Nu te pune, nu te face pe tine Dumnezeu. Nu te crede pe tine Dumnezeu. Vreau să vă spun, dragii mei, că tot ceea ce punem înaintea lui Dumnezeu și a ascultării de El devine un idol pentru noi. Și repet, tot ceea ce punem înaintea lui Dumnezeu în viața noastră și a ascultării de Dumnezeu se transformă într-un idol. Și Dumnezeu spune să nu ai alți Dumnezei, să nu ai idoli. Poate că slujba ar putea să te despartă, să te depărteze de Dumnezeu, să devină idolul tău. Adică ascult de Dumnezeu până la slujbă. Sau divertismentul. Programele pe care îți place să le vizionezi, să le asculți și îți spune conștiința, Dumnezeu îți vorbește că ar trebui să te debarasezi de ele, poate de anumite filme, anumite categorii de muzică, anumite fapte. Și tu totuși rămâi. Acestea devin Dumnezeul tău pentru că asculți și le dai mai multă importanță decât lui Dumnezeu. Confortul personal. Dom'le, dau totul, dar până la confort personal. Adică să nu pierd. Atâta vreme cât am cele necesare, este ok. Mă închin lui Dumnezeu, îl iubesc pe Dumnezeu, dar confortul personal poate să devină Dumnezeul nostru. Și mă întreb, și vă întreb, Dumnezeu să ne cerceteze. Este ceva în viața ta pe care îl pui înaintea lui Dumnezeu, care nu concepi să dispară, să plece din viața ta? Acela este un idol. Cei 144.000 care vor fi cu Domnul pe muntele Sionului, cei 144.000, armata Domnului din timpul din urmă, nu au nimic între ei și Dumnezeu. Iisus Hristos este primul în viața lor. Hristos este cel dintâi și cel de pe urmă, cum spune Scriptura. De multe ori bunurile, bogăția, se pot transforma în viața noastră. Darurile pe care Dumnezeu ni le dă, putem să le înlocuim. Facem din daruri, punem darurile înaintea dătătorului. Banii, bogăția, de multe ori ne ocupă cel mai mult timp și consumă cel mai mult stres în viața noastră. Cele mai multe griji ne facem cu privire la aceasta. Probabil că nu întâmplător Domnul Hristos a folosit un mare spațiu vorbind despre lucrul acesta și în Matei capitolul 6, versetul 21-24 ne spune că acolo unde este inima noastră, acolo este bogăția noastră. Tot ceea ce tinde să devină conducătorul nostru, după care alergăm să ne ocupe atenția, timpul, mai mult decât orice, se transformă în idolul nostru, în bogăția noastră, în Dumnezeul nostru. Alergarea după bunuri materiale poate să fie un idol pentru noi. Deși avem mai mult decât ne trebuie. Cu siguranță că avem mai mult cu toții, că cel puțin care suntem aici, mai mult decât strictul necesar.
Și totuși suntem stresați de ce avem, că nu avem destul. Alergăm după bunuri și de multe ori lucrurile acestea nu fac altceva decât să ne hrănească mândria. Cumpărăm lucruri de care nu neapărat avem nevoie, doar ca să impresionăm niște oameni care, până la urmă, de cele mai multe ori nu ne plac. Ne pierdem sănătatea, ne pierdem viața, ne pierdem veșnicia. Avariția, dorința de îmbogățire, poate să fie și este un Dumnezeu al acestui veac. A alerga după lucruri ne poate despărți de Dumnezeu și ne poate face călcătorii acestei porunci. Dumnezeu spune să nu ai alți Dumnezei afară de mine. Să nu alergi după lucruri care să le pui înaintea lui Dumnezeu ca fiind factorul tău de siguranță. Porunca aceasta ne cheamă să facem din Dumnezeu întâiul în viața noastră. El să fie pe primul loc. Știți ce e interesant? Am descoperit studiind poruncile că, așa cum spune textul, eu sunt începutul și sfârșitul. Privind cele 10 porunci, descoper realitatea aceasta a faptului că Dumnezeu vrea ca noi să nu avem alți idoli, alți Dumnezei afară de El. Care este porunca a 10-a? Cu ce se încheie cele 10 cuvinte, cele 10 porunci? Finalul vorbește despre ce? Finalul celor 10 porunci. Despre poftă, da? Să nu poftești. Așa este? Dorința de a avea ceea ce nu este al tău. Dumnezeu spune să nu dorești lucrul acesta. Însă când citim Coloseni, capitolul 3, versetul 5, ni se spune că aceasta este închinare la idoli. Coloseni, capitolul 3, versetul 5, ne spune: de aceea omorâți mădularele voastre care sunt pe pământ, curvia, necurăția, patima, poftarea și lăcomia, care este o închinare la idoli. Lăcomia, dorința de a avea mai mult, de a-ți mai mult, de a avea posesiuni, lăcomia. Pleonexia este cuvântul grecesc. De a avea mai mult și din ceea ce nu ți aparține, de ceea ce nu este al tău. Este de a pofti mai mult decât este necesar. Spune Scriptura, este închinare la idol. Să nu ai alți Dumnezei. Da? 2 Corinteni, capitolul 4, versetul 4, ne provoacă Dumnezeu și ne vorbește despre Dumnezeii acestui veac. Pofta și lăcomia. Pofta pântecului. Lăudăroșenia. Lăcomia sunt Dumnezeii acestui veac. Doctorul îți spune, trupul tău îți spune, însă pofta te conduce. Doctorul îți spune să renunți la anumite alimente sau la anumite cantități de alimente. Doctorul îți spune să faci anumite lucruri, însă pofta, plăcerea nu te lasă. Aceasta îți conduce viața. Imoralitatea sexuală, prezentă astăzi, atât de prezentă în lumea noastră, este tot are tot ca rădăcină, ca bază pofta. Să ai ce nu este al tău, să ai cât mai mult. Da? Patima, pofta rea. Păcatul acestei societăți ultime are de-a face cu închinarea la idoli, a face din altceva Dumnezeul tău, din plăcere Dumnezeul tău. 2 Timotei, capitolul 3, versetul 1 la 5. Ne spune: să știți că în zilele din urmă vor fi vremuri grele, căci oamenii vor fi iubitori de sine, iubitori de bani, lăudăroși, trufași, hulitori de ascultători de părinți, nemulțumitori, fără evlavie, fără dragoste firească, neînduplecați, clevetitori, neînfrânați, neîmblânziți, neiubitori de bine, vânzători și obraznici, îngânfați, iubitori mai mult de plăceri decât iubitori de Dumnezeu, având doar o formă de evlavie, dar tăgăduindu-i puterea. Depărtează-te de acești oameni. Aceștia sunt Dumnezeii acestui veac.
Da? Lumea condusă de pofte, de plăcere, au dat pe Dumnezeu la o parte, însă nu doar ei, ci experiența, privindu-ne în oglinda acestei porunci, descoperim că de atât de multe ori și noi îl dăm la o parte pe Dumnezeu datorită poftei. Facem prioritate din orice altceva, nu doar din Dumnezeu. A-L primi pe Iisus Hristos înseamnă a face din El cel dintâi, face din El Domnul vieții tale. Să nu dai voie la nimic să-ți conducă viața. El conduce, de El să asculți. Da? Și încă un lucru, și cu aceasta aș vrea să închei pentru că timpul deja este înaintat. Am vorbit despre realitatea internă care este în noi și care să-L rugăm pe Domnul prin Duhul Sfânt să ne cerceteze, să descoperim dacă euul nostru, mândria noastră, pofta noastră, lăcomia, lucrurile sunt pe punctul sau deja au luat locul lui Dumnezeu și am făcut din el idolii noștri. Însă aș vrea să vă mai ofer o temă de meditat, de gândit. Un alt aspect. Am participat cândva când eram în România, însă după aceea și doctorul Nicolae, despre care v-am vorbit că a încetat din viață nu de mult, mi-a confirmat lucrul acesta și îmi spunea că cu cât înaintăm în timp, în istorie și societatea de astăzi, este din ce în ce mai greu de tratat medical. Și a zis, nu, avem o mare piedică și principala piedică este că după ce îi faci omului analiza, după ce îi descoperi boala, descoperi ce are și îi prescrii tratamentul, când îl dai, îți spune, nu-l iau. Dar de ce? Este ceea ce te face bine. Nu pentru că eu am citit pe Google și Google îmi spune că nu e bun. Și te blochează. Oricât s-ar cerceta în domeniu, oricât s-ar lucra, oricât încerci să-i spui, el zice, nu, eu am citit pe Google și Google mi-a spus, am descoperit eu pe Google că scrie că medicamentele astea nu sunt bune pentru lucrul acesta. Păi atunci să-ți spună Google, de ce mai vii la spital? Să te vindece Google. Mi se pare mie că pe zi ce trece, societatea de astăzi și chiar noi, ca biserică, am început să facem din Google Dumnezeul nostru. Spune Biblia, spune Spiritul Profetic, știm, am învățat de o viață mesajele și adevărurile Scripturii, însă astăzi ne spune Google ce e semnul fiarei, astăzi ne spune Google ce să credem și cum să credem, de cine să ne temem și Google ne spune toate lucrurile. Și oricât ai încerca să spui din altceva, dacă eu am citit pe Google, însă nu știu cine a scris pe Google acolo, cine a făcut mesajul acesta, ce pregătire are, cine e, ce viață are, ce urmărește, ce interese, nu știu nimic, dar dacă scrie pe Google, Google este autoritatea supremă. Oare nu cumva avem de-a face cu un alt Dumnezeu căruia îi dăm ascultare și care ne dictează viața, ne dictează comportamentul, cum să trăim, ce să alegem? Dumnezeu ne cheamă la atenție, la cercetare. Spune Scriptura, aici este răbdarea sfinților care păzesc poruncile lui Dumnezeu. Dumnezeu să ne așeze în rândul celor 144.000. Dumnezeu ne așează pe aceștia și ne invită să facem parte din ei. Însă caracteristica lor este că păzesc poruncile lui Dumnezeu, că fac din Dumnezeu întâiul vieții lor. Dumnezeu vrea ca să te așezi în fața acestei oglinzi și să te cercetezi. Este Dumnezeu întâiul vieții mele? Este Cel de care ascult, Celui căruia îi dau viața, Cel care are timpul meu, care are preocuparea mea? Am făcut din El întâiul vieții mele sau alte lucruri i-au luat locul? Este ceva mai presus de Dumnezeu în viața ta și în viața mea? Dacă este ceva, atunci acela este Dumnezeul tău. Dacă Dumnezeu zice ceva și tu faci altfel, atunci tu și voința ta este Dumnezeul tău. Dacă iubești pe Dumnezeu, dacă iubești ceva mai mult decât pe Dumnezeu, acela este Dumnezeul tău.
Acela este întâiul în viața ta. Dacă îți spui, îl iubesc pe Dumnezeu, dar până la copil, până la casă, până la mașină, până la, nu știu, la servici, ai pus limite lui Dumnezeu, dragostei tale și ai făcut din acela Dumnezeul tău. Dumnezeu vrea să fii mai lui nelimitat. Și porunca întâi ne spune întâi ce a făcut Dumnezeu. Ne oferă harul său, El este Cel care ne-a eliberat, El Cel care ne-a dat mântuirea, El care a făcut totul pentru noi. Și El ne cheamă, rămâi cu mine. Nu avea alt Dumnezeu afară de mine, pentru că eu sunt singurul care pot să fac cu adevărat ceva în viața ta. Uite ce am făcut deja. Ți-am dat totul. Intră în odihna mea. Cele 3 soli îngerești reprezintă o chemare a lui Dumnezeu de a intra în odihna Lui, de a primi iertarea, de a primi harul și de a trăi acea viață pe care El a pregătit-o pentru noi în ascultare de poruncile sale. Rămâi în relație cu mine. Dumnezeu să ne ajute să facem din Dumnezeu și să spunem cu toții, Domnul este Dumnezeul nostru. Amin? Amin. Vă invit să ne rugăm. Bunule Tată din ceruri, mulțumim pentru oglinda aceasta pe care ne-ai așezat-o în față, porunca Ta. Doamne, ne dăm seama că de atât de multe ori am fost mândri, egoiști, de atât de multe ori Te-am dat la o parte și am făcut așa cum ne place nouă, am răspuns poftelor noastre care ne-a înrobit. Mulțumim pentru Domnul Hristos care a venit în lumea aceasta și a dat dezlegare. Ajută-ne ca să trăim ca niște oameni cu adevărat liberi, eliberați de păcat, eliberați de rău și de viciu. Doamne, ajută-ne ca să zburăm prin puterea Duhului Tău cel Sfânt și să trăim o viață cu adevărat binecuvântată de Tine. Doamne, cercetează-ne și ajută-ne să conștientizăm acele păcate care ne-au înrobit și care s-au transformat în Dumnezeii noștri și Te rugăm să le scoți afară din viața noastră. Ajută-ne ca să identificăm acele lucruri cărora le dăm ascultare mai mult decât de Tine și prin puterea Ta să le scoatem afară din viața noastră. Și ajută-ne, Doamne, ca timpul nostru, prietenia noastră, influența noastră să vină doar de la Tine. Ajută-ne ca să fim canale ale Tale, să luăm de la Tine iubire, să luăm de la Tine lumină și să o lăsăm să curgă spre lumea aceasta care este departe de Tine, care nu Te cunoaște. Îți mulțumim că ne asculți. Te rugăm să rămâi cu binecuvântarea Ta peste toți cei care ascultă acest program și Tu să ne așezi în rândul copiilor Tăi. Prin Domnul Hristos Te-am rugat și îți mulțumim. Amin.